Dar le lăsat pe alt enter, da? Hai, taci. Și mă fii Nu pui, se domnule, aude. pe mine. Taci, mă. Ia să vezi aici. Băieții mei mă iau static. Bă, nu mai chemam adminul, ce nu înțelegi? Păi dar te-a luat Nu ca mai e. chemi adminul, Dați mașina frate. acum. Dați Păi mașina n-are acum. voie să te ia, că ești medic. Okay, păi nu mașina contează. Și noi m-am luat-o static. Uite cum m-au dus. Dacă ți arăt acum. Sus. Sun la poliție să vină băieții. Degeaba sun la poliție în zilele de... Stai că vine poliția. Sunt, domne, genunchi. Perfect, dar unde? Arată harta, repede. Sunt la casa mafiei, uite. Da, bine. Stai acolo, ok, parament, prost. Aoleu, domnul. Știam că deja cu pistolul în mână are deja două. Asta să vă iau eu puțin Power pe sus Gaming. să ne ducem mai Dacă așa. are Power Gaming. Un ar pentru că te AGF și un ar că ți-a pus cătușele cu pistolul Da, în știu, mână mă, de două știu. Warner. Nici n-a zis că scoate cătușele, nimic. Nu a vrut absolut nimic. Este. El mă ia fără mască, fără tot. Uite, abia acum și-a pus masca. Stai în genunchi! Cu pistolul. 3 secunde. 1, Chiar la mască. 2. Ia vezi. Gata, se văd IT-urile tot. Sper să meargă.